Galeria Arta din Câmpulung a găzduit în cadrul manifestărilor zilelor municipiului Câmpulung o expoziție de pictură. Pe simeze au fost expuse lucrările artiștilor plastici prezenți în tabăra de pictură organizată de Casa de Cultură Tudor Mușatescu în această primăvară. Câmpulungul, prin culorile anotimpurilor, s-a numit generic această expoziție, care a beneficiat de un public format în mare parte din specialiști ai artelor și pictori. La eveniment a fost prezent și viceprimarul Nicolae Zaharia. Să particip astăzi la această activitate, pe care eu o consider foarte importantă din mai multe motive. În primul rând că există acest parteneriat între Casa de Cultură Tudor Mușatescu și Galeria Arta și de asemenea îl felicit pe domnul director Iana, dar și membrii Casei de Cultură pentru că reușesc să aducă mai aproape de comunitate rezultatele activităților pe care Casa de Cultură le-a desfășurat în ultima perioadă. Iar acesta este un exemplu. În luna mai s-a desfășurat acea tabără, Câmpulung prin culorile anotimpului, o tabără care a avut rezultate foarte frumoase, așa cum le vedeți aici, și eu consider că atunci s-a scris o pagină din istoria locală a municipiului Câmpulung, iar aceste lucruri sunt impresionante. Mă bucur tare mult și pe aceste cale le urez la mulți ani Câmpulungenilor, le urez multă sănătate și gânduri bune. Tablourile expuse au scos încă o dată în evidență zestrea arhitecturală pe care Câmpulungul o are. Despre cum s-a lucrat în tabără și modul de lucru al artiștilor au vorbit președintele Cenaclului de Arte Plastice Ide Negulici, Carmen Cozoruș, și vicepreședintele Alexandru Marinescu. Tabăra a fost un moment frumos, a fost greu. Domnul Iana s-a implicat, domnul director Iana s-a implicat în mod direct pentru organizarea, dotarea, iar și pilonii principali, doamna Hileu, doamna Filipescu, domnul Alexandru Marinescu, ne-am ocupat pentru prezentarea obiectivelor celor din membrii artiști plastici ai UAPD, pentru prezentarea obiectivelor la fața locului. Lucrările din tabără sunt foarte, foarte reușite. Ele au fost executate de colegii mei pictori, Ide Negulici, în mod impecabil, sunt lucrări grele, lucrări valoroase, proiectate de arhitecți binecunoscuți și clădirile rămân în analele istoriei. Zona spre a fi impune un exercițiu de imaginație, un exercițiu de sensibilitate artistică, de transpunere a peisajului pe pânză, așa cum îl vede pictorul. Noi ne-am străduit și toți pictorii să găsim cele mai semnificative locuri istorice și arhitectonice, create din punct de vedere arhitectural, mari arhitecți, la Veritet și mulți alții, clase de mare valoare artistică. Și noi am copiat într-un fel natura, dar prin prisma sensibilității artistice a fiecărui artist. Cuvinte de apreciere despre lucrările expuse a avut și criticul de artă, profesorul Carmen Oprescu. Cred că este doar acel Câmpulung plin de seminătate și de soare și de o vegetație suculentă pe care toți îl îndrăgim și îl știm de foarte mult timp. Indiferent cum l-am vedea astăzi, indiferent cum cum ar arăta el însuși astăzi, monumentele lui au rămas încă, evocă locuri extraordinare pentru câmpulungeni, evocă pentru toți vizitatorii orașului un oraș care a fost în foarte mare vouă în perioada interbelică, ca și stațiune de climaterică, balneoclimaterică. Ca atare, nu poate fi negată în niciun fel ideea foarte bine venită de a surprinde și Câmpulungul în lucrările artistilor în oraș.
Și expoziția de astăzi face parte din programul organizat de Zilele Municipiului Câmpul Lung de către Casa de Cultură Tudor Mușatescu. Joi, programul va continua cu o lansare de cărți și reviste.